Site-ul pescarmehedințean.com vă prezintă legarea nodului care nu alunecă. Acest nod e legat de obicei cu nailon și e folosit îndeoseb la legarea nălucilor sau poate fi utilizat și la diferite forface de crab. Cum se face? Pe firul principal faceți un nod simplu la care lăsați un capăt destul de lung. Acest capăt îl treceți apoi prin ochetul vârtejului sau al woblerului pe care vreți să-l legați. În continuare, treceți firul prin nodul simplu realizat anterior . Apoi înfășurați acest capăt de 4-5 ori în jurul firului principal. Așa. Sper că se vede. Iar la sfârșit treceți capătul prin același nod simplu realizat anterior. În continuare, umeziți, strângeți. Așa. Și tăiați excesul de fir. Acesta este nodul care nu alunecă. Pentru alte informații legate de pescuit, vizitați site-ul pescarmehedințean.com și nu uitați să vă abonați.